scos tot, da? Ăsta e de mic așa, el așa s-a născut, mă. Hai, mă! Băi, stai, mă, băi! Stai, mă, barara, care a glumit, măi! Ia să-l mai, că dacă vreau să-l fac! Nu mai vreau, mă, să te mai fac, mă, era să mă omoare! Băi! Până într-o dimineață când i-a dat o bătaie, mai în capul meu, i-a apăsat cu alea și cu l-a bătut! Și cred că a înțeles de n-a mai venit! Dar acum iată-mă! Se bucură, cred că a uitat și de bătaie și de tot! 1.000.000 pe bucată am luat! Au tăiat! 3 milioane! 8! Iată ce am făcut, deci am luat o cutie de vopsea și le-am dus la pete negre așa, păi, dalmațieni am scos cruiela! Al dracu, mă! Botul ia! Bravo, mă! Ești tare! Cui ai dat? Lui limbă! Deci l-am făcut! Hai la cârciumă să nu ne caute prin tot satul după aia să... Da. Băi, și dacă nu plouă, mă? Ce Revistele mele le-am luat toate, le-am luat, mă! Mi-a luat-o și pe Pocahontas, mi-a luat-o și pe Cinderella, le-am luat pe toate, ce dracu-i trebuie ei, mă, revistele mele? N-am. Ați văzut? Mă, dar pe tine de ce dracu nu te-a luat, mă? Dacă tot a furat tot pe tine, de ce nu te-a luat, mă, Dorele, hă? Ce face ea pe lângă casa omului? Dă miere, nu? Și albina ce mai pervers animal, mă. Că știi că e mică, e așa blândă, zici că e o tămă, că nu știu, dar are în coadă adită mai cu venin, înțelegi? Și te înțeapă așa până așteptat. Adică eu sunt bun cu tine. Vreau să ne jucăm împreună, să te mângâi pe cap, să te mângâi pe aripioare și tu mă mungi cu... Te oftici, outele, să oftică! Și știi ce cred că fac? Mă bag și eu pe o prietenă din aia, dar e cu bani, să vezi după aia. Până termină fratele meu Gianni de vorbi la telefon. Outele ia! De ce? Fac, mă? Ce era să fac? Să dorm cu ei în pat, că nu mai aveam loc. Cred că mi-a făcut farmece ceva când mă luam cu mutatul și cu când... Iartă-mă, mămiță, că chiar n-am vrut să... Ai mâncat usturoi? Am făcut niște mușdei de dimineață. Ardiles vin de pește. De unde, mă, să vând ardiles pește? Păi nu știu, că nu l-am întrebat. Caras, de la mare. Și îl dă și la jumătate de preț. Vreți să vă cumpăr niște pești? Ia mai răspund odată. La ce? Deci, nu mai e pește năvod Păi nu e, nu vedeți că nu e? și Ardiles vinde pește. Da. Ia punere cap la cap. Să cumpărăm pește de la Ardile și să-l băgăm în baltă? Robi, Da, domn primar. concentrează-te puțin. Deci, Ardiles vinde pește și cineva, nu știm cine, a furat peștele din baltă. Mai dați-mi un indiciu. Ce indiciu, mă? O întrebare de-aia ajutătoare măcar. Pe drum așa mai departe de mine au apărut 3 mașini. Am văzut mașinile astea care vin. Primul era un Logan, după aia era un Jeep. S-a oprit, primul s-a oprit Loganul. A ieșit unul din el și a luat-o la fugă pe câmp așa. După aia s-a oprit Jeep-ul, a ieșit 3 inși din el, a fugit după ăla pe câmp, înțelegi? Și ultimul s-a oprit și ăla, a ieșit de mașină și după aia. Și după aia liniște, m-am uitat la cer și cerul îmi zâmbea. Și m-a lovit. M-a lovit atunci, înțelegi? M-am gândit așa, bă, dar ăștia poate lăsa mașinile ce că nu mai are nevoie de ele. Și eu până la urmă mașinile astea zic, eu le-am găsit. Și m-am urcat și eu frumos în prima și am venit aici. Ce ai? Bă, Gianni, tu nu ți-a dat cineva gratis, mă? Tu ai furat o mașină, mă, nebunul. Păi cum adică, mă, și eu dacă vin și îmi las bicicleta rezemată de naveta asta aceea și după aia treci tu pe aici, o iei și gata aia ta? Pe una e să lași bicicleta aici rezemată de naveta asta și alta e să o lași în câmp, mă, ce ai? Cât face 2 pere ori 2 pere? Ai schimbat problema. Cum așa? Păi bă, hotărăște-te, mă, ori 2 ori 2 ori 2 ori 2. Adică dacă mi le schimbi așa de mers face vrei tu, nu mai înțelegi nimic. Bine, mă, fii atent. 2 pere ori 2 pere. Câte pere face? E mai bine așa? Așa e perfect, e perfect. Deci 2 pere. Ori 2 pere? 2 pere. Câte pere? Te rog că putem să schimbăm. Cum? Cu nuci, mă. De ce? Cum și că sunt mai mici așa și le văd mai bine în cap. Bine, mă. 2 nuci ori 2 nuci, câte nuci face? E mai bine? Deci 2 nuci. Ori 2 nuci. Ori 2 nuci. Face? E mult mai simplu așa, mă. Țară să trăiți, Bobiță, un băiat simplu de la țară aici. Mă scuzați că mă inoportunez, am tras și eu cu urechi așa fără să vreau la ce ziceți. Hai să și. Am și o părere dacă se poate. Deci dumneavoastră nu din cauză de impresar n-ați reușit în viața asta. Dar de ce? E din cauză de prost. Frică de contracte, mă. Ăsta cu 100 de râme pe zi, ăsta, nu știu, mi-e cam așa de el. Cam multe, mă, nu e multe. Păi și tu câte vrei să scoți, mă?
Nu știu, așa vreo 10, 11 maxim, așa, ca să zici, dar la acești bani. Bine, mă, fac eu o șmecherie aici. Scriu așa. Așa? Gianni șef și tu nu scoți nicio râmă și le numeri la ei la alți rebeli. Păi zice să le număr eu râmele, mă, la atâta râmă mă zăpăcesc de cap. Nu mai bine, uite, nu pot să stau așa, să mă uit la ei și să-i cer dacă e. Hai, mă, cu râmele alea odată, hai, mișcați-vă, dați. Bine, mă, gata. Mă, ce prost ești. Păi tu nu înțelegi, mă, că eu l-am trimis pe Adile să stai un contract care are nicio valoare. Uite, îl rup aici în fața ta, te piși pe el, tu înțelegi? Bine, dracu, că s-a întâmplat așa și că am avut eu asta în cap să te fac pe tine. Că dacă nu semnai, dracu, cu prostul ăla, cu pălărie și rămâneai pe drumuri pe aici, nu mai aveai unde să dormi. Du-te acasă și pune capul liniștit pe pernă și dormi și zi mersi, că te-am salvat eu. Deci dacă eu nu iau autocar de aici, nu mai avem ce să discutăm, mă, gata, s-a încheiat prietenia noastră, înțelegi? Bă, du-te, dracu, de prost. Bobițel! Băi! Deci dacă nu mai ai autocarul, te blestem să mor eu dacă nu te blestem! Ce ai, mă? No, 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 no.